Tutorial, prezentare, configurare minicameră tip ceas, model BR10 cu 32 de GB integrați. Deci în pachet veți avea corpul ceasului în sine, brățările și cablu USB. Acum, pentru a introduce brățara, aceasta se introduce prin glisare în această fantă laterală. Deci introduceți și pur și simplu glisați în interior. Deci cam așa ceva introduceți brățara. La primire vă recomand să încărcați dispozitivul. Încărcarea se face cu ajutorul cablului USB, care este pe bază magnetic, poziționarea în partea din spate. Deci vă permite doar montarea în poziția corectă, în cealaltă poziție vă respinge magneții, deci conectați dispozitivul la un încărcător de prize sau la calculator și lăsați-l la încărcare aproximativ 3 ore înainte de utilizare. Odată ce este încărcat, pentru a porni afișajul, apăsați scurt butonul din partea de sus, afișajul se aprinde, vă arată ora și se stinge ulterior. Deci în momentul de față doar vă arată afișajul, partea de cameră este oprită. Pentru a porni partea de cameră, țineți apăsat butonul dreapta sus timp de 2-3 secunde până vă intră afișajul Welcome și în momentul de față partea de cameră este pornită, este în standby. Pentru a activa funcția de înregistrare, apăsați scurt butonul din dreapta jos. În momentul în care apăsați scurt acest buton, această pictogramă sub formă de inimă se face roșu și în momentul de față dispozitivul filmează. Deci momentan el înregistrează, afișajul puteți opri dacă vă deranjează, apăsați scurt butonul de sus, afișajul se oprește, dar partea de cameră în continuare înregistrează. Vreți să porniți din nou afișajul, apăsați din nou butonul dreapta sus. Pentru a opri și a salva înregistrarea, apăsați scurt din nou butonul din dreapta jos. Pictograma se transformă în alb, ceea ce înseamnă că filmarea s-a oprit și înregistrarea a fost salvată. Pentru a opri partea de cameră, apăsați 2-3 secunde butonul dreapta sus până vă apare Goodbye și în momentul de față partea de cameră este oprită. În continuare afișajul poate fi activat prin apăsarea scurtă a butonului din dreapta sus. Pentru a descărca sau vizualiza înregistrările, doar conectați dispozitivul la calculator din poziția oprit a părții de cameră și va apare ulterior, se sincronizează cu calculatorul, vă apar filmările care le puteți reda, șterge sau copia în calculator. Totodată în memoria dispozitivului veți găsi un fișier de setări pe care îl deschideți și acolo modificați ora, data, calupul de înregistrare și alte opțiuni. Deci cam acesta este pe scurt modul de utilizare a ceasului BR10. Dacă aveți întrebări sau nelămuriri, vă rog să contactați suportul tehnic.